Salată de vară fără cântar. Ia uitați ce frumoasă este. Salată de vară fără cântar. Facem o salată fără să cântărim. Punem cât ne place. O să punem o roșie. O să punem frunze de salată verde. Salată de rucola. Eu am aici. Punem totul ridichi. O să punem și ridichi. Castravete, cât este necesar. O ceapă verde. Și o să condimentăm cu sare, cu zeamă de lămâie și cu ulei. Într-un bol o să punem salata. Iau să o luăm în bol. Și o putem tăia cu cuțitul direct aici în bolul nostru. O putem rupe și cu mâna. Apoi, după ce am tăiat salata, aceasta este latuța. O să punem salată rucola. Și tot la fel, eu mai întâi în două. Și după aceea încep să tai. Aceasta este salata. Ia uitați. Salata la tubă și rucola. O să tăiem și ceapa. Aici am ceapă roșie. Putem tăia pe fund sau cum fac eu, cum vă este mai ușor. Am tăiat și apa. Acum o să tăiem și ridichea. Am să tai capetele. Și o tăiem așa feliuțe. O să punem și castravete. Aici am o bucată de castravete, o să pun o parte, n-am să pun pe... Nu o dau chiar toată jos, mai las puțin. Și acum o să tăiem feliuțe subțiri, rândele așa. Tăia și castravetele. Acum o să punem și roșia. O să tăiem partea de jos. Și o tăiem feliuțe. Și roșia. O puteți tăia mai mic, mai mare. Aici o să punem sare. O să punem ulei. Și o să stropim cu zeamă de lămâie. Salata noastră este gata. Ia uitați ce minunăție. Vă doresc poftă bună și vouă.
Vă doresc multă, multă sănătate și o să ne vedem cu următoarea rețetă. La revedere și vă pup dulce pe toți!